Psst, psst. Ai cumva pasiune pentru ceea ce faci, disciplină și punctualitate? Perfect! Asta e tot ce îți trebuie. Hai pe Delegat, iar noi te ajutăm să-ți transformi atuurile într-o sursă de venit. Pe lângă asta, aplicația îți oferă și alte avantaje. Taxa de administrare scade odată cu creșterea numărului de ore lucrate. Poți licita și negocia prețul. Poți adăuga taxa de urgență. Poți discuta detalii pe chat cu clientul. Ai ghidaj GPS până la locație. Primești și dai evaluări. Îți setezi zona de interes. Îți organizezi programul. Și primești notificări relevante. Ce zici? Vrei să devii delegat? Intră acum și descarcă și tu aplicația Delegat.